După mult timp n-am mai făcut live, așa că am revenit cu un nou live. Da, Crim și-a pierdut contul de canal, dar nu e chestia asta. Vreau să vă arăt cum instalați un Minecraft pe tableta asta de Windows. Știți că puteți să nu faceți chestia aia, dar tot puteți. Adică o să vă las link în descriere de la omul ăla care a făcut ăla și na, hai să revenim. Bun, hai să închidem Blitz. Bun, mai întâi intri în Microsoft Store și instalezi, adică dai pe opțiune. Uite, astea trebuie. Dai un pic. Da, o să vă las link în descriere, poate dați și voi un like. Eu le-am instalate deja, așa că nu mai trebuie eu să le instalez. Nu. Desktop, ciudat arătă desktop-ul. Bun, uite că se instalează. Instalare. Bun, începem cu mânuța de pisicuță. În așteptare, bun, e în așteptare, atunci hai să fac, acesta produs este instalat. Lista de dorințe. Bun, nu vă trebuia, eu am făcut aici un folder pur și simplu, stai să-l mut aici. Bun, da, poate o să fac, uite, eu am aici, da, și primul la video ăla trebuie să deschide și managerul de activații, adică task managerul. Poate o să facem și pe calculator normal. Bun, acum nu ne trebuie, hai să-i dăm instalare la... O să revin atunci când instalez Minecraft-ul. Bun, am revenit, uitați, speriatul ăsta ar trebui să vă arăte când dați pe instalare, nu știu dacă se poate. Dar trebuie să se... Hai ce pentru că eu sunt o pisicuță. Miau, miau. Ce? Hai să vedem în continuare. De. Deci, a mea are slabă memorie. Și o poche minge. Și salutați azi ziua lui Uni. Să scrieți în comentarii la mulți ani Unicorn.
Na, mie o să-mi dureze aproximativ 2 ani până se încarcă. Dar voi puteți să instalați asta pe un monitor. Că funcționează pe monitor. Eu sunt pe tabletă. Nu mi-e. Bun, și ca să-i faceți, să intrați la settings. Să intrați la servicii.